Noi, ca părinți, ce căutăm de fapt? Căutăm un stil de viață sănătos și echilibrat pentru copil. Ce mi-a plăcut mie foarte mult a fost că și-au găsit singuri răspunsul la întrebare. Au avut o mică problemă și au găsit soluția, o introducere în sistemul zecimal. Materialele merg întotdeauna de la concret la abstract. Sunt curios cum se leagă aceste materiale de perioadele senzitive. Un grădinar nevăzut al copilăriei, care nu trage neapărat de rădăcini ca copilul să crească. Bine v-am regăsit la Montessori Podcast, locul în care vorbim despre educație, despre pedagogia Montessori și experiențele din jurul ei. Eu sunt Cătălin Șipoș și astăzi vom discuta despre universul grădiniței Montessori alături de două colege tare dragi mie. În primul rând pentru că sunt două profesioniste, iar în al doilea rând pentru că una dintre ele este fosta pedagog a fiicei mele, care în câteva zile va face pasul către școală. Mona Armulescu. Da. Este parte din echipa Montessori încă din 2009. La început ai fost asistent Montessori, apoi ai finalizat sau absolvit pedagogia învățământului primar și preșcolar și apoi te-ai format în pedagogia Montessori la Montessori AMI în Praga. Da, așa este. Bine. Iar cealaltă invitată a mea este Liane Delșant. Da. Ghid Montessori de aproape 20 de ani, de aproape 2 decenii, formată la Academia Montessori din Viena, Da. Pedagog coordonator, mentor pentru colegele mai tinere și director educațional la grădinița Montessori. Bine v-am găsit și vă mulțumesc că ați acceptat invitația. Cu mare drag. Ca să spargem gheața, v-am pregătit 3 întrebări fulger, la care am să vă invit să răspundeți într-un cuvânt. Dacă grădinița Montessori ar fi o culoare, ce culoare ar fi? Galben. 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 Liane? Verde. Mergem mai departe. Dacă ar fi un fruct, ce fruct ar fi? Măr. Măr. Kiwi. Kiwi. 2 fructe acrișoare. Bine. Dacă v-ați întoarce în timp, ați mai alege calea pedagogului Montessori? Da, categoric, da. Cu siguranță, da. Ok. Acum sunt curios, de ce ați ales verde și galben? Eu am ales galben pentru mine galbenul reprezintă curiozitate, dorința de a merge mai departe, de a cunoaște, de a explora. Așa văd că asta am văzut eu și în copiii care sunt la noi în grădiniță. Da, iar verdele reprezintă viața. Corect. Da, și o clasă Montessori e plină de viață. De ce măr? Pentru simplitate, naturalețe, dar în același timp foarte multă nutrienți, foarte multă bogăție interioară. Aparent este simplu, dar în interior sunt foarte multe vitamine, așa cum are mărul vitamine, așa și Montessori este plină de surprize plăcute. Bună observație. Kiwi. Da, la fel și kiwi are un învăliș destul de simplu, dar un interior plin de vitalitate. Da? La fel cum este și potențialul copilului, ascuns. Acum să trecem la întrebări mai serioase. Având în vedere toate cercetările și studiile din ultima perioadă cu privire la pedagogie, psihologie, neuroștiințe, cât de actuală este pedagogia Montessori? Având în vedere că are deja o vechime de 100 de ani și că încă regăsim informații destul de valoroase în viața contemporană, cred că joacă un rol destul de important. Și noi, ca părinți, ce căutăm de fapt? Căutăm un stil de viață sănătos și echilibrat pentru copil. Și exact asta ne oferă Montessori. Da, este o pedagogie răspândită în întreaga lume și pusă în aplicare în școli private, școli publice. Deci da, de mare actualitate. Menționai că noi ca părinți căutăm un echilibru pentru copiii noștri. Voi sunteți și părinți, aveți copiii voștri de care vă îngrijiți. Sunt curios
Ce anume din experiența voastră Montessori ați luat și ați dus acasă, ați pus în practică cu copiii voștri? Primul lucru care îmi vine în minte acum este mediul pregătit, despre care se vorbește foarte mult în Montessori. Acest mediu ordonat, organizat, care poți să-l faci acasă cu propriul tău copil, începând de la jucării, de la lucrurile de îngrijire personale ale copilului, răbdarea și cred că ascultarea activă, în sensul că te uiți în ochii copilului, cobori la nivelul lui, încerci să-l înțelegi și el te va înțelege la rândul lui foarte bine dacă ai această conexiune cu el. Asta am observat în ultima perioadă, de când am venit la grădiniță, faptul că majoritatea adulților coboară la nivelul copiilor și au un dialog așa personal, îi privesc cumva de la egal la egal. Da. Liane? Am pornit pe drumul Montessori înainte de a deveni mamă și primul lucru pe care l-am învățat e ca acasă să fiu mamă și nu pedagog. La fel ca și Mona, a contat foarte mult, într-adevăr, și amenajarea spațiului, dar pe lângă toate materialele acestea frumoase pe care Montessori le oferă, cred că cel mai important este atitudinea adultului. Adică să îi oferi respect copilului, să îți iei timp să-l observi și să fii acolo, pas cu pas, la fiecare etapă de dezvoltare. Dacă ar fi să definiți pedagogul Montessori, ce definiție ați alege? Cred că i-aș da o definiție mai poetică, dacă îmi dați voie. Nu știu, poate un grădinar nevăzut al copilăriei, care nu trage neapărat de rădăcini ca copilul să crească, ci oferă mai multă lumină, căldură și ordine ca să poată să crească în ritmul lui. Mona? Da, este ca un ghid care observă copilul, observă ce are nevoie, ce interese, spre ce se îndreaptă și ușor îl ghidează înspre acea direcție și oferă posibilitatea de a alege din acele interese care observi tu că îl câștigă atenția copilului. Apropo de relația copil-pedagog, ce considerați că este cel mai important în această relație? Respectul și încrederea în potențialul copilului. Venind în grădiniță, cunoscându-ne pe noi, copiii, cred că treptat încep să aibă încredere în noi fiind adult, persoană protectivă. Dar de multe ori trebuie să ne gândim și noi trebuie să avem încredere în copil și în potențialul lui. Și de multe ori ne surprind copiii. Dacă avem nu știu, mici dubii sau neîncredere, ei ne demonstrează de foarte multe ori că au un potențial ascuns care trebuie să începem să-l vedem. Ce vi se pare cel mai provocator în lucrul cu copiii mici de grădiniță? Cel mai provocator, cred că este faptul că trebuie să știi atunci când să observi sau când să intervii, când să taci sau când să spui ceva copilului. Da, pentru că mi se pare că foarte multă lume face confuzia între pedagog și educator sau între modul în care se comportă educatorii, învățătorii, profesorii în învățământul tradițional, unde accentul pică de cele mai multe ori pe adult, și ce se întâmplă în Montessori, unde de cele mai multe ori pedagogul este o persoană retrasă și care intervine doar atunci când e nevoie. Probabil că puțini oameni înțeleg faptul că în Montessori ghidarea spre învățare e una, iar procesul de învățare ține foarte mult de copil. E partea lui de descoperire și interacțiunea cu acel mediu pregătit de care spuneam Ona mai devreme. Și aș vrea să intrăm puțin aici în acest subiect, să-l clarificăm pentru cei care ne urmăresc. Liane? Cred că e nevoie de foarte mult autocontrol, să ajungi în stadiul acesta, să știi când să te oprești, să știi când să intervii. Iar noi, părinții, din dragoste facem greșeli majore și îi ajutăm pe copii să facă lucruri pe care de fapt le pot face singuri. Și ce se întâmplă atunci când un părinte intervine sau face prea mult pentru copilul lui? Îi stopează dezvoltarea. Nu îi se dezvoltă destul de bine încrederea în sine și copilul nu mai simte că el poate sau că este util.
țin minte că vorbeam la un moment dat pe holuri despre materialele Montessori și despre faptul că unii părinți cumpără roșii de lemn, mere de lemn și copiii taie o roșie de lemn, taie un măr de lemn În loc și să folosească ceva real. în loc să folosească Da, ceva real. da. Este și acesta un mod prin care poți să răpești acea experiență a copilului? Da. Bine, părintele este bine intenționat. Părintele cumpără jucării care arată foarte bine, numai că trebuie să ne uităm puțin și ce dezvoltă acea jucărie. Și este mult mai benefic pentru copil să taie, de exemplu, cu un cuțit, desigur nu periculos, o roșie, da? Alături de mama sau de tata în bucătărie, pentru că va simți reușita. Da? Și nu știu, se tot vorbește despre aceste materiale Montessori, na, care în toate magazinele le găsești, da? Ca și jucărie Montessori, dar simplu fapt că ele sunt făcute din lemn nu înseamnă că sunt Montessori. Ce face un material să fie un material Montessori? Un material Montessori urmărește o anumită categorie, adică dezvoltă un anumit punct, izolează ceva. De exemplu, merge doar pe auditiv sau doar pe vizual, nici de cum toate împreună. Foarte bine punctat. Mulțumesc. Apropo de provocări, aș vrea să aflu de la voi și ceva fascinant de la grupă. Dacă aveți un exemplu recent prin care ați zis, măi, da, aceasta este magia Montessori. Da. Un exemplu care îmi vine acum, sunt multe, cred că de-a lungul anilor sunt multe, dar cel mai recent, am avut la grupă un grup de băieți care erau fascinați să lucreze cu numere mari. Noi avem în grupa noastră un șirac de perle până la 1000, se începe din timp de la 1 și se poate continua până chiar la 1000. Iar acești băieți lucrau de ceva timp, aproape zilnic, cu acest material. Le ordonau, le aranjau diverse săgeți, coordonau cifrele, cantitatea cu perlele. Apropo, cred că am Da, avem un exemplu. un șirac de perle. Da, așa Genul arată, acesta? dar vă rog să vă imaginați un șirac cu 1000 de perle aurii. Acesta este cu 5, cred că. Da, 5 grupuri de câte 5. Da. Iar acești băieței știau că anumite materiale, acesta este de 10, acești copii știau că anumite materiale au fișe. Pentru aprofundarea cunoștințelor mai sunt fișe extra care lor le plăcea să le lucreze și au venit să mă întrebe dacă la acel material cu șirac de lanțul de 1000 sunt fișe de lucru. Și am spus, în păcate nu avem, mă și gândeam să caut, să văd cum pot să improvizez ceva, dar n-a trecut, cred că, o oră, două și unul dintre băieții a venit, Mona, să știi că nu mai este nevoie de fișă, că ne-am făcut noi singuri. Și m-am uitat, într-adevăr, ei au știut de unde să-și iau foaie de hârtie, au luat creioane și cu ajutorul creionului au desenat lanțul de 1000, l-au desenat pe hârtie, au și lipit hârtiile, adică au făcut așa un lung, ceva foarte lung, la fel cum e lanțul de 1000, au desenat, au scris cifrele corespondente și... A fost... atunci mi-am dat seama că, uite, ei se descurcă singuri și și-au găsit, cel mai important, ce mi-a plăcut mie foarte mult, a fost că și-au găsit singuri răspunsul la întrebare. Au avut o mică problemă și au găsit soluția, independent de adult. Ce frumos. Liliane, la tine cum e? Da, am și unul destul de recent, de astă iarnă. Mi-am fracturat mâna la un moment dat, am petrecut ceva timp acasă, iar după ce am revenit la activitatea de la grupă, nu puteam să fac anumite lucruri așa cum le făceam înainte. Le-am explicat copiilor că nu mai pot să iau chiar așa de strâns în brațe o perioadă și că anumite materiale le voi prezenta poate mai greu sau că voi avea nevoie de un ajutor lângă mine. Și au fost atât de încântați
și mi-au arătat atât de multă înțelegere și empatie. Inclusiv mi-au făcut ceaiul de dimineață, mi-au uns pâinea cu unt. M-au ajutat la garderobă să mă încalț. Da? Nu știu, pentru mine asta a fost cea mai fascinantă perioadă. Da. Apropo, cum arată pentru voi o zi obișnuită la grădiniță? Începe destul de devreme, ajung în sala de clasă înainte ca copiii să sosească, dau o tură prin sală să văd dacă totul este în regulă, să aștept copiii cu mediul pregătit, după care îi aștept pe hol. Fiecare copil are metoda lui de a saluta, unii își doresc îmbrățișări, alții strângere de mână, alții nu-și doresc deloc acest contact fizic și doar salută. După care intrăm în sala de clasă, de multe ori luăm micul dejun împreună cu copiii, unde au loc tot felul de lecții, da? Cum tăiem o pâine, cum ungem untul pe pâine și așa mai departe. Și treptat începe lucrul individual cu materialele Montessori, unde facem noi pedagogii prezentări, copiii lucrează individual sau în grupuri, urmează apoi un mic cerc unde suntem cu toți împreună, unde cântăm sau dezvoltăm o anumită temă a săptămânii, în care copiii își povestesc experiențe proprii. Apoi urmează o ieșire în aer liber, da? Indiferent de vreme, că plouă, că ninge, ieșim afară, unde la fel explorăm mediul exterior, curtea și garderoba fiind o extensie a sălii noastre de clasă, deci continuăm cu Montessori și cu aceste activități. Urmează masa de prânz împreună, da? Suntem ca o familie, cu toții la masă. Apoi o scurtă perioadă de odihnă, după trezire urmează un al doilea ciclu de lucru cu materiale, iarăși ieșim destul de mult afară în curte și așa se încheie ziua. La tine cum e? Seamănă? În mare parte la fel. Da, avem același program. Menționa Liane de 2 ori lucrul cu materialele. În grupele de grădiniță nu am văzut plușuri, nu am văzut păpuși sau mașinuțe, nu am văzut jucării, doar materiale. Da. Este acesta modul în care copiii Montessori se joacă de fapt, învățând? Da, e subliniat foarte bine. Ei se joacă, noi în limbajul nostru montessorian, ca să spun așa, folosim lucrează, pentru că este o muncă în spate acestui joc și foarte multe lecții care ei le dobândesc singuri. Că vorbeam despre materiale, ele sunt autocorective și ei singuri își pot da seama dacă greșesc ceva, pot să-și repare cumva greșeala. Dacă un anumit cub, de exemplu, mă gândesc acum la cubul binomic, trinomic, care ele se așează în anumit mod, dacă în acel mod nu sunt aranjate, cutia nu se poate închide și copilul automat își dă seama, nu am procedat corect, îl mai desfac o dată și îl refac. Este aici o diferență între joc, unde totul este posibil și este o oarecare libertate, materialele, de aceea spunem noi că se lucrează pentru că e o muncă cumva în spate, dar explorează în același timp, adică avem materiale cum sunt turnul roz, treptele maro, unde au libertate de a explora și de a crea ei modele. Când materialul deja este cunoscut, cu aceste 2 materiale se pot combina și se pot crea diverse modele după imaginația fiecărui copil. Că tot ai menționat materiale. Eu am adus câteva. Da. Probabil că ați și văzut că le-am pus aici jos. Le-am luat de la voi, de la grupă. Aici sunt tablițele colorate. Ceea ce am observat e faptul că sunt făcute dintr-un material foarte calitativ. Și mai am ceva. Această bară... Bloc cu cilindri. Da. Care parcă e făcut din lemn de stejar. Foarte finisat. Mi-a plăcut dintotdeauna. Da, sunt L-am tot atent. văzut acolo și îmi doream de mult să lucrez cu el. Aș vrea să povestim un pic despre aceste materiale, dacă e ok pentru voi.
Aici este o tabliță, Da, este o literă abrazivă. o literă abrazivă. Și da, se simte pe ea că e un fel de șmirghel Nu, foarte șmirgăl fin. papir, da. Glas papir, șmirgăl papir. Și ce rol are această tabliță? Cu ajutorul acestor tablițe și cu ajutorul simțului tactil și vizual, copiii învață literele. Bine, la început sunetele și apoi litera. Nu-i vom spune niciodată că este un M, ci că este un M. Am înțeles. Cătălin, poți să-mi spui un cuvânt cu M? Mama. Mama. Da. Și acesta? Cred că sare de la unul la altul, dar... Introducerea, este o introducere în sistemul zecimal. Materialele merg întotdeauna de la concret la abstract, iar aici mie matematica mi s-a părut fascinantă întotdeauna, pentru că în Montessori simți, vezi, o simți în mână, simți că unitatea, acea perluță, este o unitate. E ușoară față de cubul aici de 1000, care e o diferență între unitate și 1000, și aici copiii să faci, sunt 1000 de perle. Da, sunt 1000 de perle. 1000, aici avem zecile și aici sunt sutele. Iar copilul, noi avem o lecția în 3 etape. Dacă vrei, Cătălin, poți să-mi arăți, te rog, care este unitatea? Sper să fii nimeni. Aceasta e, mulțumesc. Poți să-mi arăți acum care este mia? Da. Mulțumesc. Chiar sunt 1000 aici? Da, De sunt fapt, 1000 de perle. 10 ori 10 ori 10. Cu copiii le și numărăm din 100 în 100, din 10 în 10, dar acum poți să-mi spui, Cătălin, ce este aceasta? Ce asta? 1000 de perle. 1000, da. Și cealaltă de acolo? Prima care am... Prima? Da, da. O unitate. O unitate. Acum am făcut lecția în 3 etape. Prima dată eu le-am denumit, eu te-am întrebat, le-ai recunoscut. Și iar acum ultima etapă este cea mai dificilă, în care trebuie să le și denumești. 1000 și unitate. Da. Mulțumesc. Cu drag. Și în această cutie ce avem? Acolo se află un material senzorial care dezvoltă simțul vizual. Da, aici avem cele 3 culori de bază, roșu, galben și albastru. Cu cutiuța aceasta copiii formează perechi de culori și urmează alte 2 cutii, cutia cu culorul 2 și 3, unde introducem deja limbajul, iar la cutia a 3-a avem nuanțele de culoare, la 11 culori. Fascinant. Le place foarte mult. Cred că am să mă înscriu și eu la grădiniță. Te așteptăm la grup. Bine, da, și Acest bloc. Da, acest bloc cu cilindri. Cu cilindri. Ce-mi puteți spune despre el? Aici se vede, cred că, foarte bine izolarea despre care vorbeam noi la început. Se pune accentul pe grosime, deci nu sunt colorate, cum poate sunt în acele jucării de care vorbeam noi în comerț, unde fiecare cilindru are altă culoare, toate sunt la fel, pentru că aici vom vedea așa diferența între gros, subțire, da? Iar dacă eu voi pune acest cilindru aici, da, după cum vezi, nu se potrivește și nu putem să-l ducem la loc, pentru că nu așa. Și acesta este controlul erorii. Exact, controlul erorii. Deci nu-i spunem copilului, ai greșit, nu-i bine. Observă singur. Și făcând lucrurile astfel, nu există acea presiune din partea adultului sau presiune exterioară care să-l corecteze. Foarte interesant. Bine, mulțumesc. Mulțumesc pentru această oră de matematică și de limbaj. Sunt curios cum se leagă aceste materiale de perioadele senzitive. Există o legătură între ele? Da, există. Fiecare are curricular, sprijină unul dintre
perioadele senzitive. De exemplu, materialele de limbaj sprijină perioada sensibilă pentru dezvoltarea vocabularului. Este un apogeu aici între 1 și 3 ani, dar se dezvoltă între 0 și 6. Cum reușiți voi sau cum ar putea să reușească un părinte să observe aceste perioade senzitive? Destul de ușor, doar că trebuie să ne luăm timp să vedem și să observăm. Nu știu, de exemplu, copilul care vede pe stradă litere sau se uită pe tricoul tău și întreabă ce scrie acolo. Este clar într-o perioadă sensibilă a limbajului. Da? Sau repetă anumite cuvinte, că îi se par foarte interesante, la fel. Este în perioada sensibilă a vocabularului. Nu știu, faza sensibilă, de exemplu, pentru ordine. Da? Când acasă așează mașinuțele una lângă cealaltă sau dacă mama îi mută, nu știu, cartea preferată din bibliotecă în altă parte. Îl frustrează lucrul acesta pentru că este la faza sensibilă pentru ordine. Am putea să enumerăm aceste faze sau perioade senzitive? Una dintre perioadele care cred eu că se observă foarte des e între 1 și 3 ani, atracția pentru lucruri mici, mărunte. Cred că mulți părinți au experimentat asta mergând la plimbare, copilul se oprește să ia pietricica aia mică, să vadă o buburuză, o furnică și aici se poate observa clar atracția pentru lucruri mărunte. Perioada pentru mișcare, tot așa copilul e fascinat să urce, să coboare. Noi avem în grupă diverse exerciții materiale care le putem face prin jocuri de mișcare. Faza sensibilă pentru matematică și logică, care începe de la 4 până la 6 anișori. Atunci le place foarte mult să numere, să descopere ceea ce a prezentat Mona mai devreme, să descopere ce înseamnă un plus, un minus, o împărțire, o înmulțire. Aș vrea să explorăm puțin principiile Montessori, să trecem prin ele mai întâi și apoi pe unele dintre ele să le aprofundăm. E ok pentru voi? Da. Mediul pregătit, despre care am vorbit, rolul pedagogului, adultului în grupă, care este un ghid, libertatea în limite. Libertatea în limite. Sună foarte bine. Da, libertatea, se știe despre Montessori că este o pedagogie cu multă libertate, dar această libertate vine cu foarte multe responsabilități. Da, copilul este liber să-și aleagă materialul cu care să lucreze, partenerul, locul unde, dar sunt anumite limite în toată această libertate, în sensul în care el lucrează cu materialul fără a-l strica, fără a-l deranja pe cei din jurul lui. Sunt niște reguli care orice clasă Montessori le are, sunt reguli de bun comportament, să spun așa, în societate. Niște reguli de bun simț și de respect față de cel de lângă tine. Ar mai fi și alte principii pe care să le punem aici? Am menționat rolul pedagogului, da. Adulților, aș spune, din sală, care este un fin observator și care este responsabil de acest mediu pregătit, care trebuie să fie un mediu foarte bine organizat, plăcut ochiului, luminos, cald, care îmbie la lucruri, stârnește de fapt curiozitatea copilului și dorința de a lua acel obiect material în mână și de a-l explora. Sunt plante naturale, sunt materiale, tot așa, am vorbit de lemn, vorbim de porțelan, de ceramică, lucruri reale care le întâlnește copilul în viața de zi cu zi și față de care are o anumită conduită, un anumit respect, că tot vorbim aici ele se împletesc, vorbeam de reguli, altfel ții o cană de porțelan în mână sau de ceramică față de una de plastic. Și aici automat vin regulile, da. Iane, ai vrea să completezi
ceva sau să explorăm unul dintre principii? Ce o să vorbim despre viața practică? Da. Că ai tot menționat-o. Nu știu, cred că este area cea mai explorată de către 80-90% din grupul de copii. Este zona în care își petrec cel mai mult timp, pentru că au posibilitatea să lucreze cu obiecte reale. Un copil vrea să facă ce face un adult. Da? Să spele rufele cu mâna, să spele vasele, să așeze vasele în mașina de spălat, să facă un aluat cu ingredientele necesare, să taie cu cuțitul și chiar să taie, nu să fie un cuțit de lemn, să curețe un morcov cu un curățător și apoi să împartă bucățelele împreună cu colegii. Mona, menționai mai devreme adulții de la grupă. Da. La ce te referi, de fapt? Da, în prima parte a zilei suntem, de fapt pe tot parcursul zilei, suntem mai mulți adulți. Este pedagogul însoțit de 1 sau 2 asistenți. Sunt 2 roluri, pedagog și asistent. Asta cred că explică și faptul că într-o grupă Montessori sunt de obicei mai mulți elevi, în contextul în care în învățământul tradițional se vorbește foarte mult despre numărul mare de copii la clasă și asta ar părea să fie o provocare, deși în sistemul Montessori funcționează chiar bine. Da, este un avantaj. Un avantaj? Da. De ce anume? Grupele sunt mixte, grupa conține copii de 3-6 ani. Este un avantaj pentru că e o socializare mai mare, o omogenizare a grupei. Cei mari îi ajută pe cei mici au parte de mentori mai aproape de sufletul lor, de nivelul lor. Se fac prezentări de materiale copiilor, nu doar de către un pedagog, poate și un copil de 6 ani care cunoaște foarte bine un material să-i prezinte colegului mai mic de 3 ani. Iar el se simte ca un mentor, iar cel mai mic este plin de admirație față de colegul lui, cu care va avea în continuare o relație specială, cred eu, ulterior. Aș vrea să revenim puțin la pedagog-asistent. Liane, te rog pe tine să mă ajuți, să-mi spui cum sunt împărțite aceste roluri. Mă gândesc că și la voi la grupă există pedagog și asistent. La fel ca și la Mona, da. Am mai vrut să completez pe Mona că suntem peste 25 de copii. Asta înseamnă 25 de mici profesori, pentru că Montessori spune că fiecare copil are propriul lui profesor. Da? Deci 25 plus noi adulții. E fascinant să-i vezi cum învață unii de la ceilalți. Așa cum revenind la întrebarea ta, rolul de pedagog și rolul de asistent, ele merg mână în mână. Da? Pedagogul n-ar putea fără asistent și asistentul n-ar putea fără pedagog. Există foarte multă comunicare non-verbală între noi, pentru că de multe ori suntem în colțuri diferite ale sălii. Pedagogul Montessori este profesorul principal, să zic așa, al clasei, da? Cel care a absolvit un curs Montessori, cel care știe cum se prezintă anumite materiale, cel care ghidează copiii către activități, cel care îi observă, cel care le face evaluarea și asistentul ajută foarte mult la calmul clasei, ca copiii să fie în siguranță, ca pedagogul să aibă spațiul necesar să nu fie deranjat el și copilul cu care se află la covor, deci apără cum ar veni prezentarea respectivă. La fel ca și pedagogul, este un exemplu, da? Suntem foarte atente la felul cum pășim prin sală, ce fel de ton folosim și suntem o echipă. În concluzie, suntem o echipă, avem periodic întâlniri unde discutăm despre evoluția copilului, despre ceea ce am observat, da? Că vorbeam și despre fazele acestea senzitive, le identificăm, ne gândim ce putem să oferim copilului, da? Pentru că vedem că merge într-o anumită zonă și că ar trebui acolo să-l sprijinim mai mult. Dacă îmi permit să adaug ceva, am auzit o expresie și mi-a plăcut foarte mult, asistentul poate să fie și ca un înger păzitor al pedagogului, în sensul că el, când pedagogul este plecat la covor sau la masă, lucrează cu un copil, are un rol foarte important de a păzi acea prezentare,
E important copilul să nu fie distras de ce este în jurul lui și să fie ca o lanternă care luminează acolo, e focusat doar pe acel punct, iar restul să fie în întuneric. Iar tu, ca pedagog, fiind aplecat acolo, nu poți să faci asta întotdeauna și aici intervine rolul foarte important al asistentului să păzească acea concentrare, să nu fie întreruptă. Da, în Montessori concentrarea aceasta e sfântă. E un ideal, cred că un cel așa suprem. Da, la grădiniță este scurtă și dacă este hrănită, la școală copilul ajunge să aibă capacitatea de a se concentra profund, perioadă lungă de timp și asta se învață, se muncește încă de la grădiniță. Da, știu că acasă ne mai dăm coate, eu și Adina, soția mea, când o vedem pe fiica noastră lucrând și ne aducem aminte, stai un pic că e într-o stare de flux, ea e concentrată acolo, hai să nu o deranjăm, să nu e foarte important. flow-ul. Da, și asta am învățat de la voi. Mulțumesc! Cred că am atins puțin acest subiect sau reiese cumva din discuția noastră de până acum, dar sunt curios cum se construiește autonomia unui copil în Montessori. Prin repetiție zilnică. Și revenim la ce am spus la începutul podcastului, că e nevoie de respect și de înțelegere. Dar lăsând copilul să facă lucruri singur, reușește să devină autonom. Provocări. Da, cu provocări, cu eșecuri. Apropo de eșecuri și greșeli, vorbeam și cu Laura în podcastul trecut despre cum este văzută sau abordată greșeala în Montessori. Cum se simte la voi în grupă? Da, vin în cap două situații care se întâmplă destul de des. Un copil la viața practică, că am vorbit despre ea, sunt tăvi cu, de exemplu, 2 recipiente de turnare în care se află semințe. Acea tavă este luată de pe raft, dusă la masă și pentru un copil de 3 ani poate să fie o provocare să ajungi până la masa respectivă unde vrei să lucrezi cu acea tavă, fără să verși recipientele. Eu cred că voi le puneți intenționat mai departe ca să-i provocați pe cei mici. Care s-a întâmplat uneori să fie scăpate din mână, să fie scăpată tava și toate semințele se răsfiră așa pe jos, sunt împrăștiate și toți copiii, mulți dintre ei, tendința lor naturală este să vină să o ajute să strângă acele bobițe. De multe ori, cel de 3 ani stă așa și se mira și se uită. Am avut și copii cu reacție de cumva ce am făcut, își dau seama că au greșit și sunt speriați. Dar ceilalți vin, strâng, unul aduce mătura, dacă știe de unde avem măturica, vin, mătură și le ajută să strângă și copilul își dă seama, nu e o problemă, uite s-a strâns. Se mai sparg obiectele, le înlocuim înapoi, uneori copilul le duce acasă, le lipește cu ajutorul părinților sau duce altele noi. Am avut și astfel de situații în care au fost duse obiecte de acasă și copilul respectiv a anunțat pe toată lumea, trebuie să ai grijă că este ceainicul meu de acasă și să nu se spargă, să ne purtăm cu mare grijă față de el. Și își mai sparg cănile, o altă greșeală, să spun așa, în ghilimele, o cană. Noi bem la grădiniță apă din căni de porțelan, ceramică și uneori se mai sparg. Și copilul care a spart cana altui coleg, fie încearcă să o repare dacă se mai poate, dar îi aduce alta, cadou. Și asta a venit, ideea aceasta a venit de la ei. Uite, îți duc o cană, cu ce ți-ar plăcea să fie cana? Și uite așa, o greșeală oricând poate fi reparată. Liane, mai devreme vorbeai despre observare și evaluare și mi-ar plăcea să aprofundăm puțin modul în care se face evaluarea în Montessori. E diferită față de tradițional. Nu dăm calificative, nu dăm note, nu dăm teste. Folosim observarea ca și instrument. O observare care are la bază un studiu, adică nu observăm pur și simplu, ci urmărim anumite criterii. Urmărim copilul cum este relația cu
cu adultul, cum este în relația cu colegii săi, emoțional, cum stă, cât de multă încredere are în el, motric, cât de bine se mișcă în sală, ce poziție adoptă atunci când stă pe scaun. Deci avem mai multe lucruri pe care le urmărim. Toate aceste lucruri se notează într-un caiet de observații pe care fiecare grupă Montessori îl are. Acolo notează atât asistentul cât și pedagogul, da? Dezbatem notițele la întâlnirile noastre, avem fișe zilnice de observare, acolo pedagogul este ajutat de către asistent, da? Asistentul observă munca copilului, prezentările pe care pedagogul le-a avut în ziua respectivă, iar la sfârșit de semestru, de exemplu, se face o centralizare a tuturor activităților. Și în urma celor centralizări are atunci loc o evaluare pe care noi o dăm atât în scris părinților, da? Și avem și întâlniri face-to-face cu mamă și tată unde povestim. Da? Și povestim inclusiv despre lucrurile care se întâmplă acasă, nu doar de la clasă. Da? Să ne ajutăm reciproc, ca să înțelegem nevoia copilului, da. Apropo de ce se întâmplă acasă, ce rol au părinții în evoluția copiilor? Foarte important. Da, mi se pare că ei dau tonul. Clar, copilul vine acasă cu anumite valori dobândite din cadrul familiei, pe care noi aici încercăm să le șlefuim cu ce știm noi mai bine, cu toată pedagogia și filozofia Montessori. E important ca părintele să aibă o comunicare constantă cu persoanele de la sală pentru a avea aceleași reguli sau vorbi despre aceleași valori, să avem valori comune. Când copilul pășește în universul Montessori, nu pășește singur. Da. Vine alături de părinții lui. Și de aceea e foarte important să fim în aceeași barcă și să rezonăm. Să ducă părinții acasă o parte din lucrurile pe care noi le facem la grădiniță. De exemplu, un copil poate să gândească, iară mă duc la liane, iară mă pune să mă descalț singur, să mă împachetez hainele. Și adică dacă ar exista un echilibru, adică și acasă lucrurile acestea n-ar fi făcute de către părinți, lucrurile ar fi mult mai strălucite. Ar decurge natural. Da. Și ar decurge natural. Da, ce am observat și când o aduceam pe cea mică la grădiniță, că noi părinții ne opream la capătul holului și era un spațiu în care nu aveam acces, aveam acces doar prin vizual. Doar vizual prin geamul ușii și vedeam pe cei mici cum se îmbracă de multe ori și cum își iau gecile pe ei, au dezvoltat o tehnică fantastică, o metodă, nu știu de la cine, dar am văzut că majoritatea o folosesc. Și cum se dezbracă, cum se schimbă, cum își pun lucrurile frumos la locul lor și mi se pare fascinant. Și cred că e o lecție bună pentru noi, părinții, să stăm și să privim, să observăm și noi de la distanță. Să știi că pentru mulți părinți, faptul că n-au avut acces în garderoba copilului, care este extensia mediului de clasă, a fost un moment de aha. Copilul meu poate să facă asta. Și eu l-am tot grăbit sau l-am tot ajutat. Deci rolul părinților este unul esențial și părintele, adică noi, părinții, ar trebui să luăm din ceea ce voi faceți la grupă și să ducem acasă. Cum îi convingeți pe părinți să facă asta? Prin discuții, ei observă de multe ori că comportamentul lor se schimbă și în urma discuțiilor cu părinții ei zic, de aceea fetița mea vrea să-și ducă scaunul la chiuvetă, vrea să-și spele farfuria, noi de obicei făceam asta altfel sau mici momente de de aceea copilul meu face așa anumite lucruri. Poate un părinte să strice ceea ce voi construiți la grupă? Se poate și asta. Cum a spus Liana, a subliniat că familia toată vine cumva. Trebuie când intri într-o grădiniță Montessori, trebuie să citești puțin sau să te documentezi în legătură cu filozofia, pentru că este cumva un stil de viață
cred că mai bine spus. E un stil de viață care ar fi bine cât se poate de mult să-l adopți și acasă. Acum, fiecare familie are caracteristica ei și fiecare părinte știe ce își dorește să facă acasă și în ce limite poate depune eforturi pentru a schimba anumite lucruri în viața sa. Dar e bine să se documenteze pentru a aduce cât mai mult activitatea care noi o facem, în mod special cea de viață practică. Și să-ți dau așa un exemplu, sunt copii care vor să pună poate la spălat hainele sau să le grupeze haine albe, negre și să încerce ei să pornească mașina sau să o regleze, sau se bagă în bucătărie și vor să ajute la gătirea mâncării, la pregătire. Spălatul geamurilor, da, mamele nu sunt poate întotdeauna încântate când copilul ar vrea el să frece acolo, să șteargă geamul, dar la noi în grădiniță le permitem și atunci au tendința așa acasă când o văd pe mama că vrea să spele, să meargă să ajute și uneori e provocator pentru că durează poate puțin mai mult, dar rezultatul e fascinant, că tot vorbim de asta. Da, am văzut că aveți în fiecare grupă o bucătărie în miniatură, da, la nivelul copiilor și e pregătită cu tot ce trebuie. Știu că îmi spunea Sabina, fetița mea, că ați făcut pizza la școală, la grădiniță. Da, și mi se pare extraordinar. Cu ce se diferențiază grădinița Montessori de o grădiniță clasică? În primul rând, cred că mediul acesta pregătit face cea mai mare diferență. Da? Faptul că au acces la lucruri reale și că sunt lăsați să exploreze. Faptul că nu adultul este în centru, ci copilul. Faptul că copilul învață din tot ceea ce îl înconjoară. Că nu este grăbit, că este lăsat în propriul său ritm. Mai completează Mamona dacă mi-a scăpat ceva. Flexibilitatea, în sensul că copilul își alege singur activitatea când este interesat de anumite aspecte. Într-o grădiniță clasică lucrurile sunt mai programate. Acum toată lumea face un anumit lucru. Da, și într-o grădiniță clasică cred că se lucrează cumva cu toți copiii simultan și toți copiii fac același lucru. Pe când aici, din ce am observat, fiecare lucrează materialul propriu, în ritmul propriu și e cumva o învățare individualizată, aș putea spune. Da, sau în grupuri mici, de 2-3 copii maxim. Da, vorbeați mai devreme despre covoraș și măsuță. Eram curios, de ce sunt acele covorașe la grupă? Delimitează spațiul de lucru al copilului. Da, e o delimitare a spațiului, de a ști până unde merge materialul și pentru a nu se pierde totodată acele materiale care sunt puse pe covor, de acolo știi că le strângi și poziția cred că unii copii simt nevoia să lucreze pe podea, să stea întinși, sunt materiale, în schimb, care nu pot fi lucrate, poate neapărat, nu se pretează a fi lucrate pe covor, dar multe dintre ele cred că sunt alese la covor datorită poziției naturale, relaxate pe care copilul o are. Foarte bine punctat. Nu mă gândisem la chestia asta. Primisem de curând o întrebare pe pagina noastră de Facebook. Cum este abordată integrarea copiilor cu tulburări de dezvoltare în metoda Montessori? Ce puteți spune? Începem una cu povestea. Maria Montessori la început a lucrat cu copiii cu deficiențe și în urma acestei observări pe care ea a făcut-o a ajuns la concluzia că de fapt acei copii nu erau destul de stimulați, adică nu erau expuși într-un mediu organizat și așa mai departe și că ei de fapt nu aveau o deficiență. Și în momentul în care li s-a oferit
materialele, mediul, adultul. Copiii au depășit această problemă și au fost copii normali. Înțeles. Și în cazul de față, când există diverse, să zicem, dizabilități sau disfuncționalități la unui copii, Montessori sprijină, da? Prin mediu, pentru că există libertatea aceasta de mișcare. Sunt copii care, ADHD-ul, de exemplu, da? Care are nevoie de această mișcare liberă, dar are nevoie și de reguli, da? Ordine foarte mult. Dar depinde și despre ce dizabilități vorbim acum, da? Cât de grave sunt. Da, cred că un atu care Montessori îl are este partea senzorială. Majoritatea copiilor despre care vorbim au probleme senzoriale sau simt nevoia de a atinge lucruri abrazive, fine sau și Montessori are o arie întreagă dezvoltată pe partea aceasta de senzorial. Iar asta cred că îi ajută. Aici o cheie importantă pe care Montessori o are, viața practică, tot așa că se lucrează mult pe coordonarea mișcărilor. Acum aș vrea să abordăm un subiect mai delicat, și anume conflictele, pentru că conflictele între copii sunt inevitabile. Adică nu putem să spunem că există un loc cu mulți copii de vârstă mică în care să fie doar lapte și miere. Acolo apar de multe ori conflicte. Și conflictele, până la urmă, fac parte din procesul de învățare. Sunt curios care sunt cele mai des conflicte pe care le observați la grupă. Cred că cel mai des întâlnit a fost invadarea spațiului personal. Și asta în special la începutul anului școlar. Sau atunci când cei mici fac tranziția către grupa cea mare, se observă destul de tare treaba asta. Când copilul spune, Liane, dar se uită la mine, nu vreau să se uite, sau m-a atins acum. Deci clar e vorba despre intimitatea lui și despre spațiul lui personal. Copiii învață toate lucrurile astea zi de zi, cu ajutorul nostru, cu ajutorul colegilor. Uite, de exemplu, la început de an școlar avem o întâlnire cu toții unde expunem problema respectivă. Adică învățăm să spunem stop, dacă ai voie să mă atingi sau nu, dacă ai voie să lucrezi cu mine sau nu. Mulți copii încă nu au limbajul dezvoltat. Da? Poate de multe ori, nu știu, îl ciupesc sau îl împing că nu-și dorește să fie foarte aproape de el, dar îi sprijinim. Cum? Le punem cuvintele în gură, să zic așa. Da, Uite, ce ai putea să-i spui acum. Ce crezi că ai putea face diferit? M-a ciupit, n-am vrut să... L-am împins pentru că n-am vrut să stea lângă mine. Și cum ai putea să-i spui că nu vrei să stea lângă tine în mod diferit, fără să lovești? Că ai văzut că a început să plângă, simt că nu i-a plăcut. Păi aș putea să-i spun, dacă copilul nu ajunge la această concluzie, le ajuns tu. Ai putea să-i spui cu cuvinte, poate să-i spui, te rog să mă lași, vreau să lucrez singur. Un exercițiu este să și primești acest răspuns că te rog să mă lași să lucrez singur. De datoria celuilalt copil este să accepte. Au fost situații în care această acceptare vine mai greu și poți să dai diverse soluții. Uite, te las acest material să lucrezi singur, vrei să facem ceva împreună? Iar celălalt copil de multe ori spune, da, uite, după ce termin vin eu să-ți spun ce putem lucra împreună. Și uite așa, conflictul s-a aplanat, iar ulterior cumva le-ai dat o posibilă soluție pe care ar fi bine să o aplice. Dacă nu, mai mergi încă o dată și facem același exercițiu de la capăt. Apropo de bullying, pentru că bullying-ul este un subiect de mare actualitate și pe buzele tuturor. Apare și la copiii mici? Adică sunt cazuri de bullying pot apărea cazuri de bullying în grădiniță? Apare, dar iarăși punem în aplicare observarea să vedem. Apare constant, este doar din când în când, este cu un anumit copil.
Și apoi avem ședințele noastre, unde fiecare ne spunem ceea ce am observat și atunci se ia atitudine. Da? Informăm părintele, întrebăm dacă a observat și el astfel de schimbări acasă, dacă se întâmplă în cercul de prieteni, ori în parc. Și așa reușim să depistăm care este cauza. Și întotdeauna există o cauză ascunsă. De ce un copil face asta? Da. Cel care inițiază astfel de comportamente clar are o nevoie de ce face asta și ar fi bine să o găsim, acea nevoie, împreună cu părintele de tot timpul, de fapt, alături de părinte. De multe ori stima de sine sau nevoia de a intra într-un anumit grup de copii. De multe ori acel copil care a inițiat acest act de violență, ca să spun așa, poate să fie fizică, emoțională, dorește să intre în anumite grupuri de prieteni și poate a fost respins și nu știe cum să procedeze altfel. Și cum a spus Liana, e bine să găsim acea cauză, să discutăm împreună cu părintele și să aplicăm cumva acele strategii, atât acasă cât și la grădiniță. Vorbirea asta despre emoții mi se pare foarte importantă. Discutăm despre ele, le identificăm, poate ne jucăm noi în oglindă cu fața noastră, făcând diverse expresii care exprimă emoții, le recunoaștem la colegii noștri, discutăm despre ce facem când nu avem o anumită emoție, astfel putem fi și empatici la cei de lângă noi, ne dăm seama că este acum furios și poate ar fi bine să lăsăm 5 minute sau... Cum procedați concret atunci când un copil este refuzat sau respins în mod continuu? Da, mă gândesc la exemplu care l-am dat mai devreme. Găsim soluții, poate cel care refuză să spună ce nevoie are. Vreau acum să mă joc cu, nu știu, colega mea acum și poate mai târziu ne jucăm în 3, dar acum aș vrea doar cu colega mea. Acum, tu fiind în rolul de observator și vezi cum primește colegul acest răspuns, dacă simți nevoie, poți să-l ghidezi tu spre o altă activitate, cumva și ulterior poate să discuți, să vezi, uite, ai văzut că ai găsit altceva de făcut, sau poți să spui, uite, vă las și poate mai târziu, cum am spus mai devreme, mai târziu ne jucăm poate împreună un alt joc sau după masă poate ne jucăm toți ascunsa, dau un exemplu, și atunci este un grup așa mai mare în care joacă același joc comun. Dar se întâmplă să existe copii care, probabil unii, sau mă aștept să fie cazuri foarte izolate, în care sunt frecvent respinși, dați la o parte de colegii lor și... Acum îmi vin în minte acele acte de violență pe care le-am văzut la televizor, care probabil o parte dintre ele au pornit din această frustrare acumulată încă din copilărie, de-a lungul timpului, că în permanență a fost dat la o parte, nu a reușit să se integreze niciunde, nu a fost acceptat. Cum putem dezvolta în copiii, poate de vârstă fragedă, dacă este potrivit să o facem atunci, această toleranță sau capacitate de acceptare și a altor copii? Uite, există, de exemplu, copii care se alătură grupei de la mijlocul anului școlar, de exemplu. Acei copii au nevoie de puțin timp, da? Ca să își facă prieteni compatibili, să aparțină grupului, pentru că grupul deja este format, adică sunt o felul de bisericuțe, fetițe, băieți și este mai greu să intre singur acolo. Și în momentul în care noi știm că urmează să vină un coleg sau o colegă nouă, în cadrul cercului nostru, noi povestim copiilor. Urmează să vină X sau Y. Cine ar vrea să se ocupe în prima zi de el? Cine poate să explice regulile? Cine vrea să arată unde este baia? Cine vrea să stea lângă el la masă? Sau așa mai departe. Asta ar fi primul pas. După care începem o colaborare, da? Dacă este mai micuț, un copil mai mare îi va face prezentări de materiale. De multe ori, copiii mari chiar își doresc să-l însoțească toată ziua, de dimineața până la plecare. Și am avut rezultate foarte frumoase.
Da, apropo de rezultate, am avut parte în ultimul an de o experiență legată de refuzuri și de locul de joacă unde un copil era refuzat constant. Am luat hotărârea să facem un cerc restrâns doar cu acei copii, în care am folosit o floare, am denumit-o noi Floarea Păcii. Fiecare copil, cât timp o avea în mână, și exprima supărarea, dorința sau ce simțea el legat de subiectul acela pe care noi îl dezbăteam. De exemplu, ce îl deranjează sau ce l-a deranjat, ce simte nevoia să spună. Cât ținea floarea în mână și exprima emoția, dorința și poate și o soluție legată de acea problemă, după care o dădea mai departe, restul trebuia tot să asculte. Da, și s-au găsit soluții de la ei venind, niște soluții la care eu nu aveam și eu puțin emoții când mă gândeam cum va decurge acea discuție. Eu nu am intervenit deloc, eu fiind ultima la rând care trebuia să spun, n-am mai spus nimic pentru că ei și-au găsit soluția, da. Dacă ar fi să alegeți un lucru, un comportament sau o atitudine pe care un copil care termină grădinița să o ia cu el pe mai departe, ce ați alege? Tu ce ai alege, Liane? Eu sunt capabil. Încrederea în sine. Încrederea în sine, da. Mona? Învățarea continuă, cumva, că învățăm pe tot parcursul vieții și din orice curiozitatea, cred că de aici pornește, curiozitatea de a învăța, de a explora. Curiozitatea de a învăța. Da. Și o ultimă întrebare pentru voi. Ce sfat ați da părinților care iau în calcul să aducă copilul la grădinița Montessori? Să viziteze, noi dăm posibilitatea părinților de a veni în cadrul instituției noastre, de a intra într-o sală și de a sta o jumătate de oră, poate, de a fi observator. Și atunci când vezi cu ochii tăi despre tot ce am discutat noi aici, îți tragi, cred că, singur anumite concluzii și vezi dacă cu adevărat se potrivește familiei tale. Cum am spus, eu chiar cred că trebuie familiei să se potrivească. Eu cred că se potrivește cam tuturor copiilor. Și atunci, dacă ție ți se potrivește ca familie, cred că ai găsit locul potrivit. Atunci când părintele pleacă în mini-călătoria aceasta de a alege grădinița pentru copil, e foarte important să viziteze locul acela. Acum că sunt 2-3 grădinițe, dar trebuie să meargă acolo, să simtă pulsul. Da. Cum sunt copiii, sunt fericiți, sunt veseli, care este atitudinea angajaților, cum arată mediul, dacă reprezintă siguranță, dacă sprijină dezvoltarea copilului, dacă există un spațiu exterior pe care îl pot folosi. Și în primul rând, adică nu în ultimul rând, să vină să vadă dacă rezonează într-adevăr cu ceea ce se întâmplă acolo. Că e important ca copilul să nu pășească singur în călătoria asta, ci împreună cu părinții. Am ajuns la final. Vă mulțumesc amândurora pentru deschidere și pentru toate perspectivele valoroase pe care le-ați adus în discuție. Vă mulțumesc și vouă că ați stat cu noi până la final și dacă v-a plăcut acest episod, nu ezitați să-l dați mai departe prietenilor, cunoștințelor și poate să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Până data viitoare, să rămânem deschiși, curioși în învățare, numai bine!